Mașinile mici, la revedere. Mașinile mici nu ai cum să le mai controlezi. Poliția română nu lasă să urmează, să vadă ce e. Păi, asta sturdine. Uite, dacă nu se face în care cu mine, ca la rând eu nu știu. Dacă merg să se București doar, bucureștenii doar. Păi sunt oameni săraci, țărani, săracii țărani, să nu le poate. S-a mai oprit unul. Așa vor ei să ne facă să credem și să nu mai credem niciuna asta. Ca poporul român, vă spun eu cum e poporul român. Nu am văzut așa ceva. Sunt bărbați care stau la poartă în București. N-ai cum să trăiești în România. Și au înghețat și-au lăsat soție, familie, copii și stau acolo. Nu mă, nu e vorba de ieșit. Știți care e problema? Care mai sunteți pe live și sunteți din România. Știți care e problema? Problema este mașinile mici. Dacă mașinile mici au înconjurat tot parcul ăsta, toate mașinile mici dacă înconjoară și începe blocajul din capăt până în capăt, e pe la revedere guvernul României, ca să știți. Deci dacă mașinile mici blochează, nu mai ai nevoie de mașini mari. M-ați înțeles? Deci dacă au venit 200-300 de mașini mici, pe la revedere, nu mai ai nevoie de tractoare. Ce dracu să mai faceți cu tractoarele? Ați nebunit la cap? Mașini mici, 200-300 de mașini mici și pe la revedere, s-a terminat șmecheria. Să nu-i băgați tu pe fiante! Ajungi tu sclav în țara ta. Nimeni să nu facă nimic. Să nu-i băgați tu pe fiante! Au urcat în mașină la ea. Trăiască Daniel Nicolae de la Poliția Rutieră, cel mai mare șpăgar! Am mâncat și dacă colegii nu știu cum dracu ce-am urmat să vorbesc cu ea, chiar dorme. Vreau să scot afară. Ce să mai scot chiar dorme? Povestea e veche. Ai înghețat? I-am zis că mă mai fac. Aoleu. I-am și zis că mă. Nu trebuie, mă, tractoare, mașini mici, trebuie, mă, să nebuni la cap. Mașinile mici ați rezolvat problema. Eu știu aia când am fost acolo. Ia spune. De ce se simțe aia așa? Ce-a zis? Simte aia așa. Dacă eu i-am cumpărat test, iar aia cu Alexandra Play. Dar unde a dus-o pe femeie? A, uite, mă, n-avea săraca nimica, n-a... Sânge de sânge. Nu i-a făcut, mă, nimica. Nu te lăsați. Și zic care îl poate. Și pe ea și pe are. Alea, el, dacă ar veni tot de cum simțit de tine. Ba, încerc acum una pe alta, Daniel Nicolae mai e la Poliția Rutieră, șpăgarul? Sunt în slujba granițelor țările pe diferență. Adică asta se zice de 4 ori. Cum mai există așa? am spus doar că... Păi eu să vin post acum, lucrăm direct. Hai, lucrăm, nu mai pot. Îmi dau demisia pe jandarmerie. Nu mai pot. La revedere, de a omorât copiii în stradă și a mai întâmplat ceva. Păi și să întâmplă în țara ta? Ia să-ți omoare ție copiii ce pui. Și că e sub zero. Nu e lumea, nu e... Era... La îmbărbătar, nu? Dar nu mă interesează. Mă interesează doar că nu-ți dă nici cuvere.
Și nici valoare o haină. Ceva, dar are Vorba de caracter. degeaba îi explic, degeaba îi duc. A vrut un cel la care a vrut despre copii, a vrut acolo. Ce ai, mă, taximetriști ar face cea mai mare frumusețe. Taximetriștii aici erau numărul 1 taximetriști. 400-500 de taxiuri, nu mai le trebuia la ăștia nimic. Deci duceau girofarurile pe apa sâmbetei. Taximetriști, mă, taximetriști. Dacă au blocat taximetriști, pa la revedere. 400-500 de taxiuri trebuie, atât, mai mult nu trebuie. Problema e, dar noi am explicat puțin dacă te are cu ceva la mână. Adică te are cu ceva la mână, te șantajează cu ceva. Te-o faci. Cine a scos taxiurile? Spune-mi că eu rezolv. Taxiurile, mă. Taxiurile salvează. Deci, atenție, taxiurile salvează tractoriștii blocați la intrare. Eu am prima oară când m-am întâlnit cu Hai că să schimbă strategia. Iar nu mai au nicio cătă. Deci dacă taximetriștii Șansă să mai iasă la guvernare și a găsit alt fraier. vin 400-500 de mașini, au salvat toată supărarea fermierilor. Deci dacă vin, încă o dată, dacă vin 300-400 de taxiuri, au salvat. Deci taxiurile sunt singurele care pot să salveze. Armele ruginite care... Armele ruginite care soldatele ștergeau și de... Acum cine să mai facă? A fost, nu mai e șef, a fost, l-a judecat Tribunalul Armatei, nu mai e. Mai e unul singur șpăgar aici, Chiriță. Dar nu-l văd pe aici. Nu mai e Daniel Nicolae, l-a judecat Tribunalul Armatei, a fost dat afară pe dreapta. E băiatul de pe motocicletă fără permisul de conducere. Cu șicul ăla de la american, că la ruginite, l-a luat proști de români. Ia să o sun pușoși acum, oameni buni, v-am pupat.